salutare, voi sunteți pe canalul YouTube ca frații. Păi, dar... Gata. Ok. Invitation și pe fratele Asian. Iar am făcut un mic unboxing de doar 3 chesturi. Și mi-a căzut Bibi. Și azi vreau să iau pe... cum te cheamă? Emis. Da, Emis. Ok, și vreau să joc un meci alături de frățică. Nu, mai mult, că durează iar 3 minute și minute. Dar Da, pune și tu 12 mereu solo, pe... Da, din greșeală. Și azi jucam cu Bibi. Da, e, aștept să închizi și lege. Vorbește mai tare, că nu te auzi. Eu nu mă încufăr în mijloc. Mai bine mă duc prin părți. Dar pune mine să duci în mijloc. Cine s-ar duce în mijloc pentru ce sculeț? Vrei să spun? Hai, mi-a rămas numai 5. Hai, numai 5 mi-a rămas. Nici echip. Și Darius o strâns, dăm 8 cufuri de astea albastre. 8 sau 9, cred că până mâine poate și 10. Celea epice, cum te cheamă? Am mari, 6. are Am 6 sau 5 ceva așa. Da, cred că până mâine să ai 7. Nu, până mâine nu. Numai dacă stau până la 3 de noapte. Da, și 7 sau 6. Roboțica e la mine. Eu am încercat. Fugi, da. Dar nu știu caracterul Bibi, mă așteptam mai mult la dânsul. Da, am câștigat multe meciuri iar cu dânsul. Ai făcut 100 de trofei cu dânsul, nu te mai... 120 ceva de trofei. Păi, cu atât mai mult. Să-și fugi. Eu fug de roboțel că nu am chef de el. Eu am ultimata și putem fugi. Da. Nu știu, nimeni îmi place la fotbal. Ăștia are 16, fugi. Aproape la mine. Și ți-am dat de ce? Nu, că tu te-ai dus la mine și ai fugit. Dar el nu te ajunge și așa. Trebuie să fugi. Da, nu mai ajunge. Hai că dacă am noroc când plus 3, dar eu nu știu cât mai trebuie. Îmi pare că mai trebuie să Mai mai trebuie 2 trofee, mai trebuie 2 Dar trofee. tu nu știi cât aveai. Aveai... Da, aveam. Încă 2 trofee. Hai, cam... Și hai dacă vreți ca chesturile astea două care au rămas să le deschidem. Sigur nu-ți chică Nicu. Da, de ce? Nu, dar de fapt da, șansele sunt mititele și plus că mai ne deschidem un... cum se numește? Megabox. Un megabox. Să înțelegeți... Da, șansele sunt foarte mititele. Să înțelegeți că el e paralel cu jocul, nu știu cum se cheamă. Da, eu ziceam lui... Ems Bianca. Ai. Cenchi. Ho. Aceam să nu te iau și de tureta asta. Mă nervează robotul ăsta, gândesc să-l spune. Fără supărare. Da, nu, las că-l bat, nu știu. Chestia să mai vin un player. Eu pot să-l împing în Vin player la clean-up. Poți să-l bați? Oh, la mine sunt 2. Păi las, că eu este. Dacă îl împing în zonă. Vin în cap. Bum. Cochetă... Fugi, Darius, fugi, că eu am murit. Tu-ai murit? Nu, n-am murit, azi eu. Stau lângă tine. Pe umărul meu stâng. O, robotul, cream că vine pe noi. Bine cum a venit. Hai să-l împingem și... Dar de ce atâta mor? Hai să vedeți cum joc eu la solo. Mă bag în buș direct win. Poc, hai. Hai, șmecherule. Hai, care nu e. Eu frate te așelea. Nu-t corect. Ăla ne dă plus 3. Nu știu să încerc să-l iau din... buș, la mine. Doamne, de câte ori am murit meciul, dar eu am ultimata, pot să fugi. Am ultimata să o dau și o spălească în toți. Doamne, toți aruncă în tine cu chestii. Te urăște lumea pe aici. Sunete scoți. Ia, uite, ia. Poc, gata. S-a născut și a lui. S-a dus în zonă. Să-și eu mor. Eu tot. Nu, și bossul. Poc. Nu, fugi, bagă-ți ca să duc pești. Dar nu, dar suntem pe. Da, tu locul 2, așa că noi luăm așa. Eu. Asta înseamnă și mergi cu dânsa? Ei, încă nu știu unde tu ești. Dar da. o să mai ajunge. Dar nu pe mult timp. Și sunteți gata, oameni buni? Sunteți gata? Oh, MZ. Hai, mergi ca și meci și ca să vezi cum băi. Ok, da, vreau. Doamne, eu și nu l-am dorit. În sfârșit l-am. Pune-să-l pe Poco. Pe Poco, te rog. Păi normal, că dacă îți vedi în telefonul ei. Da. Vom fi iubiți.
Dar n-au nicio legătură. Știu că n-au și mai ales că eu am zi mai înaltă decât Poco. Hai să te vedem, eu cred că meciul ăsta și win. Și cred că- Tu și în mijloc. Hai, nu. cred că și Nici eu în mijloc. Sau stai. Doamne, eu iubesc acest... A murit. Nu, n-a murit. Dar ce faci aici? Da, da, da. Oh! Cream că mor. Ți-am văzut. Fugi, mai că nu știu să crocodilul. Că n-a așa tău. Am răsit-o, da. Moș Crăciun. M-a bătut. Moș Crăciun e la mine, Moș Crăciun, asta e robotul. Moș Crăciun a murit. Du-te mai la șelea, că eu Eu, la eu pe cerc și am să vii. E pe cer, că am jucat până eu. Nu le lua. Eu. Hai că mă lăsă concentrează. Nu, și așa e Luăm 11. Hai, direct. M-am luat din 23. Da, bine, bine. Ia uite, să ieși, îmi pare că. Să-i luăm buștean. Dar luăm de aici, cred că. Da, am văzut. Mai chiar Eu dau destul de mult. Ia, uite-l. M-am mâncat. Dacă te bate, Nu mă bate votul, dar zic că nu trebuie să 3 puncte. Oh, tu ce vii la mine, măi? Să-ți dau viață? Nu. Eu nu bat cu ăștia. Că mă cheamă... Încă plus 3, aveam Cred că unul 16. vreau să pun numele acolo și o scrie Scoto. Cum era acela, Darius? Numele acela care te-ai spus, cred că vreți să spun așa, dar și-o pus așa. Era una Andrei, trebuie să-l chemi, dar s-a încurcat și a spus Ardei. Și a ieșit în mare, nu, de nume. Ian, hai, am deschis chesturile. Hai. Hai, ce păcat că Nu, eu credeam că să-mi două. Dar n-a să-mi cade, sigur îmi cade. Și nici... Ok. Bun, cam atât pentru acest episod. Eu am fost Alex, el a murit.